Salut tuturor! Astăzi echipăm tablou electric de la casa din Blaj. Avem un tablou electric cu 24 de circuite. Momentan sunt trase toate circuitele la tablou. Am aranjat un pic siguranțele și diferențialele pe tablou. Este montată doar o priză de data trecută pe un diferențial ca să o folosească pentru șantier. Acesta este stadiul lucrării până acum. Am dezizolat toate cablurile, le-am reetichetat și urmează să le împart pe diferențiale. Avem 5 diferențiale avem, fiecare cu siguranțele lor. Mai am aici două bare care urmează să fie puse sus, dar mai întâi vreau să trec toți conductorii prin spate și să-i prind în așa fel încât să fie cât mai ordonat. Și am revenit și cu ultimul update din seara asta. Am reușit să trag toate circuitele, să le separ pentru fiecare siguranță. Aici urmează să leg împământarea și cam asta este. O să o lăsăm pe altă zi pentru că s-a înserat și nu am lanterna la mine. Dacă îți place genul ăsta de videoclipuri, nu uita să ne lași un like, un subscribe și eventual dă-ți și tu cu părerea despre cum arată acest tablou. Mulțumim!